Salut și bine v-am regăsit la un nou episod pe canal. După cum vedeți, avem al doilea canal, pentru că primul canal nu mai am, deoarece mi s-a spart telefonul. Sunt alături aici de Pinguinul Drăgălaș 2. Salut! Ok, și astăzi ne vom juca Craftsman. Noi am construit aici un portal pentru... Vreau să văd acum dacă pot să-mi iau sabie. Vreau sabie de aici. Ok, să ne batem cu purcelușii. Sunteți pregătiți să intrăm? Portalul spre Nether. Stai un pic. 2 secunde. Suntem pe creativi, ei n-au ce să ne facă. Știi, nu? Da. Ok, eu am intrat și eu. Deci mai mult îi ignori. Haide. Pe mine m-a băgat. Și pe mine. Și eu sunt tot aici. Stai un pic. Vreau să-mi iau niște de aici. Puneți niște armură. Știu că nu suntem pe survival. Dar să ne punem niște armură, gen. Eu îmi iau armura de aia. Bă, eu sunt fată! Da, știu. Alex e fată. Ce sunt astea? Astea scrie cu foc spre tine. Ale chestiile alea. Ok, să-mi pun armura. Pop. Gata. Deci, eu pot să schimb gen caracterul de aici din Da, știu. joc. Da. Deci, dau la opțiune. Nu? Să ce? Să-mi schimb caracterul din joc fără să mai ies. Nu. Trebuie să ieșim. Da. Scuzați-ne. Merg caracterul și revenim imediat. Ok, am revenit. Iar suntem tot în Nether, dar nu știu unde este pinguinul. Nu mi-arată aici. Să intri? Nu. Bune? Stai, poate că sunt în End. În Nether. Nu cred că are de a face cu asta. Au, am spart din greșeală. Lasă că și reintru. Ok, vezi ce are. Okay. Limba English, bun. Okay. Așa. O să ne punem armură. Eu aveam armură. Nu mi-arăta. Nu mi-arată. De ce? Încercă tu să reintri. Ok, yes. Am ieșit. Și am intrat. Nimic. Sunt tot aici, da? Da, Portal, da. ok, poate... Știi, facem... Da, nu mai contează. Nu, păcat. Ok, stați un pic, o să ies de tot și revenim. Ok, am revenit, am creat altă mapă de pe telefonul pe care se joacă Pinguinul. Noi avem numele aici. O să creez eu de data asta portalul și îi dai tu foc. Bine. Din păcate mi-a arătat aici o reclamă. Stai, nu. Stai un pic. Dansez. Dă-i foc. Acum. Nu, l-ai făcut greșit. L-am făcut prea mic. Nu, l-ai făcut prea greșit. Mai fă mai mare cu un bloc, atâta. Acum poți să pui acoperișul. Așa, gata. Dă-i foc. Gata. Intrăm? Vină prin partea pe la mine ca să intrăm. Tot intrăm în același. Eu am intrat. Am un bug. Alo. Nu-mi răspunde. Ciudat. Gata, era intrat în End. Unde am ajuns? Stai un pic. Hai să vedem. Hai să ne punem niște armură. Ok. Hai să ne punem armură. Armura. Ok, după cum vedeți, am rezolvat și problema cu caracterul și acum îl avem. Ok. Nu. Îmi trebuie asta așa. Și mai trebuie și o sapă.
Lopată, pardon. Haide. Unde ești? Aici. Ce scrie? Ce e? Bă! Eu plec de aici. Eu nu văd portalul. Nu mai văd. Uite, în spatele tău. Nu-l văd. Ce bug! Uite, în spatele meu. Uite-te după mine. Shit. Uite, vezi? Nu văd nimic. LOL! Uite! Aici merg corect? Nu știu. Și m-a teleportat. LOL! S-a făcut invizibil, doar că... Ok, bine. Măcar eu îl văd și asta e bine. Da. Da. Măcar... Acum îl văd. Gata. Și e mai bine că... Îl văd. Hai de sus. Hai Bă, să... dar tu vezi ce scrie aici? Da, lasă-mă. Hai de sus. Să săpăm să ieșim. De aici. Ok. Oh, și... Ui, așa. Așa. Dacă vă place ce joc, nu uitați să dați un like, să vă abonați. Și dacă vă place, vom face o serie, dacă vedem mult suport din partea voastră. Și va apărea o serie și pe canalul Pinguinului. E așa-i? Da. E așa-i? E așa? Da. Ok. Eu mă duc pe aici. Și am ieșit. Am ajuns sus. Undeva de tot, unde nu-i nimic. Hai jos. Oh, shit. Aici nu avem voie. Trebuie să săpăm în jos. Știi? În jos trebuie. Ok. Sari doar când îți zic gata. Stai. Gata, uite. Ok. Stai un pic. Unde? Suntem în... Zbori. Haide, gen... De ce nu avem voie sus? Hai să căutăm un... Există Nether City-uri. Da. Adică există castele de alea unde iei mushroom-uri. Uite un ghost. Hai să-l omorâm. De ce? Da, haide. Ok, dar nu dă nimic. Lasă că se omoară. Hai să omorâm porcușorul. Ok. Dar știi că eu mă gândesc degeaba. Îmi place. Uite altul. Se bagă în lavă nătrău. Păi nu pățești nimic acolo. E jumătate zombie, jumătate... Porc. Poc. E jumătate poc. Jumătate porc. Ok. Noi trebuie să vedem cum facem. Adică gen vreau să facem un alt portal. Că tot în lumea noastră ne duce, nu? Da. Și ne spawnează... Nu te duce în aceeași. De ce? Ce-ai făcut? Ok, da, asta trebuie să faceți, să vă abonați. Unde ești? M-am pierdut de tine. Eu? Te văd, vin, ți-am văzut numele. Așa. Ok. Noi facem un portal pentru a pleca. Noi, când ajungem în lumea noastră, încheiem episodul. Dar până atunci, voi trebuie să dați un like, da? Grăbiți-vă repede, noi construim aici. Îi dai foc când termin, da? Da. Poți să-i dai. Da. Ați dat like-ul. Ați dat? Stați puțin că se aprinde și dacă nu pui asta, gen arată și mai fain. Nu le astupa. Ok. Gata. Mie mi-a dat o reclamă. Nu! Nu vreau să instalez nimic. Stai un pic. Eu sunt încă acolo, nu? Da. Dă-i. Eu i-am dat. Aleu, nu be... M-a intrat pe altceva. Dă-i. M-a intrat de la reclama aia. Am intrat. Uite, eu am rămas. Stai, nu pleca de acolo de unde ești. Aoleu, unde ne-a dus?
Ce? Ăsta dacă erai pe survivor. Oh, m-a băgat înapoi în end. Important de greșeală. Da. Zombie, pleacă. Ce-i în chest? Pâine. Pâine. Vrei să-ți arăt cum dispare pâinea asta din mâna mea? O bate în mine. Nu-i pentru tine. Și cum ieșim de aici? Să pun prin sus. Stai, eu intru în portal, Așa. Intră în portal. De ce? De-aia intră în portal. Mai facem un portal. De ce, bă? Că putem ieși de aici. E sâlă. Greu cu sâră. Ok, nu am mers. Hai, dă foc odată. Nu mai săpat acolo. Lasă-l așa, dă-i foc. Dă-i drumul. Haide. Am plecat. Unde te spawn acum? Tot aici. Păi da! E sapi sus. Hai că sap eu. Stai că... Sunt cu așa. Sap eu. Sapă. Ok. Ok, până ieșim noi la suprafață, voi să dați un like. Și să vă abonați. Da, mai greșesc. Am ieșit. Fix din mijlocul oceanului. Uite insula. Fix din mijlocul oceanului. Am văzut. Așteaptă. Ok. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să dați o vizită și pe canalul Pinguinului Drăgălaș. Eu am fost Mario, iar voi ați fost cei mai tari. Pa! Pa!